Salut! Bine ai venit în bucătăria Șef la Cuțite! Astăzi vom găti o rețetă de zacuscă rapidă. Primul lucru pe care îl facem, neapărat, o vânătă și un ardei puse la copt, direct pe foc. Bun! Dacă aveți o plită, faceți la plită. Luați o tigaie, puneți pe foc, punem ulei de floarea soarelui, o ceapă, iată, julien subțire. Bun, luăm ceapa, punem peste ulei, mai întoarcem și ardeiul, mai întoarcem și vânăta și avem aici roșii cherry. Tăiem în două. Așa. Luăm și doi căței de usturoi. Punem peste ceapă. Și așa, câteva frunze de busuioc. Să punem și roșiile. Mai adăugăm puțin ulei. Da. Și acum încercăm să nu mai amestecăm atât de tare în tigaie. O lăsăm, în așa fel încât roșiile să se rumenească. Lăsăm ingredientele la foc mare. Punem sare. Niște ardei iute ar merge în zacusca asta noastră. Avantajul atunci când faceți genul ăsta de mâncare la minut este că puteți să improvizați și să o faceți pe gustul vostru. Faptul că avem aici roșii în ulei cu ceapă și sfârâie înseamnă că se întâmplă ceea ce trebuie. Așa știm sigur că vom obține niște gusturi mai intense. Punem legumele coapte, le lăsăm un pic să răcească, să ne apucăm să le curățăm. Legumele noastre coapte sunt gata. Avem vânăta. Mărunțim puțin. Și ardeiul copt. Super! Punem legumele noastre coapte peste sosul de roșii gata făcut. Tragem la tigaie. Mai punem câteva frunze de busuioc. Sare am pus, punem piper. Bun. O rețetă simplă, gustoasă și de post și de vegetarieni și pentru toată lumea, de fapt. Vă urez spor la gătit și poftă bună!